lovit cu AVP-ul. Pula mea, mă apare chat-ul în stânga, trebuie să fiu atent! Deja o dau în disperare. Bă, de când stau mă doi pe longul în spate la cutie? Dă-te în pula mea cum stai tu acolo ca jepea. Dă-te în gâtul mătii, doamne cum stă ca jepea pitită pe ușă. Oh my fucking god, cum stau ei. Oh, mă intră pe... Oh my fuck, you are so bad, man! You are fucking bad! Hai, bă, cât încarci la ea, băgați ai sârbeni astăzi, bagi! Blue box! Blue box! Blue fucking box, retard! Go, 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 he's defusing maybe. Te omoară. Eu cred că e retard la cap. Uite-te și tu ce prost. Sunt doi AVP-ști. Hai bă, dă-te pizda, mătii! Cum dă aia așa? Du-te și AVP-ul pe mijloc, dacă... Bă, da, dă, bă! Deja e enervant! Bă, da, dă ăla cu arcul, bă! Doamne, cât dă cu arcul! Doamne, pe ăla nu se bagă, frate! El e baha PvP, mă! El e baha PvP, frate! Ce e mă asta? Așa se face PvP-ul cu timp? Dă-mă, mă, să mă dau în jos, bă, că mi-aș pula, mă, tă! Bătui unul. Unde ești? BAAAAC! Mă bat cu 3 deodată, că nu mă lasă în pace! Ești nebun? Du-te! Zi unde ești că vin. Vin să te ajut. Bă, nu înțeleg, bă! Dădui mai multe în el decât îi dădui el în mine!